Bun găsit, prieteni agricultori sau amatori de agricultură! Sunt Ramona Pandele și mă bucur să vă fiu gazdă în minutele ce urmează la o nouă ediție a emisiunii Agromagazin. Titan Mașinării vă prezintă transmisia Maxum Active Drive 8. Proiectată în întregime de către inginerii Case IH pe cerințele specifice ale clienților, transmisia cu dublu ambreiaj Maxum Active Drive 8 a fost creată pentru a satisface cerințele tot mai mari ale operațiunilor efectuate în ferme. Disponibilă exclusiv pe tractoarele din seria Maxum, Active Drive 8 combină toate beneficiile unei transmisii mecanice cu multe dintre caracteristicile intuitive ale unei transmisii cu variație continuă CVX Drive. Transmisia Maxum Active Drive 8 este plină de inovații. Cutia de viteze cu dublu ambreiaj oferă ambreiaje separate pentru înainte și înapoi și facilitează schimbarea rapidă a vitezelor, iar virajele sunt luate mult mai ușor. Datorită noii transmisii Active Drive 8 cu dublu ambreiaj, tractoarele din seria Maxum oferă acum o nouă gamă de viteză, fără întreruperi sau orice modificare mecanică din interiorul cutiei de viteză. Această transmisie cu 24 de viteze are 8 trepte de schimbare a puterii în 3 lonjeroane cu schimbare electronică, un raport de viteză optimizat pentru toate condițiile de lucru. Cotiera multicontrol și maneta multifuncțională sunt dotări standard pentru tractoarele Maxum Active Drive 8. Ele oferă acces la toate comenzile active și plasează cele mai frecvent utilizate funcții fix la un deget distanță. Alte inovații includ ambreiajul Active 2, schimbarea inteligentă a treptelor de viteză, transferul de memorie și schimbarea lină. Toate acestea îi permit operatorului să personalizeze tractorul pentru sarcina pe care o are de îndeplinit. Ambreiajul Active 2 este proiectat pentru a fi utilizat în mai multe operațiuni, inclusiv pentru stivuire, balotare, încărcare sau cuplarea altor instrumente de lucru. Cu schimbarea inteligentă a treptelor, puteți modifica oricând intervalele în orice treaptă de viteză pentru a avea performanțe optime. Când este activat, sistemul își amintește ultima treaptă selectată pentru înainte sau înapoi, trecând automat la acea treaptă de viteză atunci când face următoarea schimbare de direcție. De menționat că Active Drive 8 completează linia Maxum existentă. Începând cu adevărata performanță a Active Drive 4 și trecând prin puterea și eficiența CVX Drive, Active Drive 8 adaugă acestora o gamă mai largă de viteze de operare și fără întreruperi în lucru sau schimbări manuale de viteză. Cu inovațiile Active Drive 8, puneți la lucru versatilitatea, productivitatea și economiile de costuri în toate operațiunile pe care le efectuați în ferma dumneavoastră. Performanța în agricultură vine atunci când știi ce să folosești și cele mai potrivite soluții pentru culturile pe care le îngrijești. Pentru a obține o cultură așa cum scrie la carte, este nevoie de produse care să acționeze la nivelul întregii plante. Copfort este soluția Naturevo pe bază de cupru complexat cu acid gluconic, care induce rezistență naturală plantei. Produsul a fost creat pentru a acționa simultan în mai multe zone din plantă ca fortifiant al plantelor, precum și în situațiile de stres de origine biotică și abiotică. Datorită acțiunii sale sistemice, produsul acționează la nivelul întregii plante, inclusiv la nivelul rădăcinii. Mai multe detalii despre eficiența și beneficiile utilizării Copfort aflați de la dr. inginer Mihai Budai în materialul următor. Muzica.
Anul trecut, odată cu tratamentul foliar la floarea soarelui, aici vorbim de aplicarea fungicidelor, am folosit în combinație și 1,5 litri de Copfort. Ceea ce ne-a dus nu neapărat la un spor de producție, dar la calități foarte bune a recoltei. În sensul că dacă o floare a soarelui normală are MMB-ul 42 de grame, noi am ajuns și la 47-48. Dacă hibrizii clasici au 42-44 ulei, noi am ajuns la 48%, ceea ce gândiți-vă că am primit o bonificație de $40 pe tonă. La o producție de numai 3.000, e vorba de $120 și noi am investit 100 de lei și am câștigat $120. Deci e un lucru foarte important și aici vorbim despre acest cupru organic, care este foarte ușor asimilat și îmbunătățește calitățile în ce privește atât masomie de babe, conținutul în ulei, dar și o polinizare aproape de 100%. Eu l-aș recomanda cu căldură la toată lumea, inclusiv la cultura grâului, fiindcă are și un efect fungicid foarte bun. În ceea ce privește colaborarea cu firma Natureva, este una foarte bună. Au și produsele foarte bune, aici dacă vorbim despre, de exemplu despre produsul cu aminoacizi Cherafeol Evo, care în condiții de stres, cum avem acum secetă pedologică și arșiță atmosferică, aplicat odată cu al treilea tratament, îi facem o fiziologie mai bună a plantei, se reduce stresul la arșiță, astfel că reducem producția de etilenă, componentă care duce la îmbătrânirea prematură și astfel că se reduce capacitatea de asimilație a plante de cultură, vorbim aici de grâu. Raiffeisen Bank împreună cu partenerii săi invită fermierii să ia parte la Greenfields Academy, program dedicat agriculturii sustenabile. Agricultorii interesați de această inițiativă se pot înscrie până în data de 5 august anul curent pe pagina greenfields.ro. Vor fi selectați 20 de fermieri din toate zonele României care pentru 8 luni vor lua parte gratuit la cursurile și experiența oferite de programul Greenfields Academy. Vă ofer detalii imediat aici, în Agromagazin. Au început înscrierile pentru ediția a doua a Greenfields Academy, program special conceput de Raiffeisen Bank împreună cu partenerii săi, inițiativă dedicată agriculturii sustenabile. Fermierii vor avea acces la bune practici, tehnologii inovatoare și vor face schimb de experiență alături de profesioniști locali și internaționali ai companiilor și asociațiilor din agricultură, intrând în contact cu practicile fermelor performante din România. Scopul programului este să contribuie la dezvoltarea unui cadru adecvat practicării durabile agriculturii, prin conservarea apei, îmbunătățirea calității solului prin lucrări minime, exploatarea covoarelor vegetale și a culturilor verzi de acoperire, reducerea cantității de inputuri aplicate la hectar, agricultura circulară, conservarea resurselor și a biodiversității, sequestrarea carbonului în sol, utilizarea agriculturii digitale și a celei de precizie, toate acestea ținând cont de indicatorii de profitabilitate ai fermelor. Greenfields Academy va include o grupă de 20 de fermieri selectați din toate zonele României, care pentru 8 luni vor lua parte gratuit la program. Curicula cursului constă într-un mix de predare online și reuniuni tehnice organizate în câmp și este formată prin integrarea informațiilor provenite direct de la specialiștii locali și internaționali ai companiilor și fermelor partenere. Înscrierile în program se pot face până pe data de 5 august. Fermierii o pot face direct pe site-ul programului greenfields.ro, unde pot consulta și detaliile de desfășurare ale programului, criteriile de eligibilitate și cele de admitere. Așa cum v-am obișnuit la Agromagazin, încerc să vă prezint soluții pentru agricultură performantă, în toate tipurile de culturi. Astăzi, alături de echipa Syngenta, vă invit la Turul Inovației în Viticultură, un forum regional care s-a desfășurat la Crama La Certa, din localitatea Finteș, județul Buzău. Specialiștii companiei s-au întâlnit cu fermierii și au trecut în revistă provocările culturii de viță de vie, precum și tehnologiile dezvoltate de Syngenta pentru prevenirea îmbolnăvirii acestei culturi.
În fața a 70 de viticultori din zona de alumare, zonă foarte importantă pentru viticultura din România, am avut oportunitatea de a organiza forumul pentru viticultură regional sub egida Turul Inovației. Acest tip de eveniment a fost desfășurat în mai multe locații și în mai multe culturi și am avut ocazia să ne întâlnim cu partenerii noștri, cu clienții noștri și să discutăm față în față despre noile tehnologii pe care le aducem în fața dumnealor în 2022 și de asemenea pentru a ne lua și experiența lor, feedback-ul dumnealor cu privire la ce nevoi mai au și cu ce se confruntă în sezon. Credem că acest tip de evenimente sunt foarte binevenite și acest lucru ne-a fost demonstrat pe parcursul evenimentelor care au avut loc până acum sub aceeași egidă și de aceea ne bucurăm foarte mult că am putut să continuăm și pe partea de viticultură cu un astfel de eveniment. Noi trebuie să ne facem datoria și să acoperim și partea aceasta, să fim siguri că am făcut tot ce ne-a stat în putință sau am făcut partea noastră de tehnologie în protecția viței de vie. Ca și poziționare, Orondis Ultra îl recomandăm ca și tratament de siguranță înainte de înflorit și bineînțeles în două tratamente și putem să închidem cu al doilea tratament de Orondis imediat după scuturare. Făcând lucrul ăsta, o să vedeți că nu veți avea probleme cu mana viței de vie. Eficacitatea biologică a unui produs este dată de doi factori. Unu, dat de calitatea produsului și singentare produse de calitate, dar și de modul de aplicare a produselor. Și eficacitatea biologică este dat 50% de produs, 50% de modul cum produsul este aplicat și de multe ori, din păcate, se mai fac greșeli pe lucruri de bază și din acest motiv noi organizăm aceste ateliere cu principii de bază ale aplicării produselor fitosanitare. Vorbind despre utilizarea în siguranță a produselor de protecție a plantelor, poate să sune un pic pompos, puțin dificil, probabil o să coste enorm, efortul mult prea mare. De fapt, nu. Sunt niște lucruri foarte simple care pot fi aplicate, astfel încât să putem asigura un viitor acestor produse. Știți foarte bine, dumneavoastră care sunteți utilizatori, că încep să vă dispară produse cu care erați obișnuiți de atâția ani, pe care nu le mai aveți disponibil. Din motive că acestea au fost retrase de pe piață, nu de către companiile care le produc, ele nu le doresc retrase de pe piață, ci pentru că acestea sunt deciziile la nivel european. Vă propun ca în minutele ce urmează să fiți foarte atenți la materialul pe care l-am pregătit, special pentru aceia dintre voi amatorii de rețete sofisticate, arătoase, aromate și numai bine de impresionat audiența. Șef Liviu Preda face iarăși bunătăți din bălțată românească și mă bucur că puteți afla astăzi aici la Agromagazin câteva dintre secretele unui specialist despre cum se prepară simplu, corect și absolut delicios carnea de vită. Așa că pregătiți-vă să poftiți, dar și să învățați! Ce le place românilor cel mai mult să mănânce? Vă spun eu, grătare. Bine ați venit la sezonul de grătare. Iată că afară este frumos, suntem deja în perioada fulminantă a grătarelor și am zis, hai să fac și eu un grătar. Chiar dacă suntem indoor, să zic așa, nu avem plăcerea de a pune un lemn pe jar acolo și de a avea fumul acela minunat care ne dă parfumul minunat de pe carne, dar totuși putem să replicăm asta și în casele noastre, dacă avem o tigaie și avem o inducție sau o brasieră. Ce vrem să facem noi? Vrem să facem antricot de mânzat și nu orice mânzat, bălțată românească evident. Vreau să vă arăt doar câteva părți anatomice ale mânzatului pe care eu mă duc la măcelar și le comand. Când mă duc la măcelar și le comand, toate aceste părți anatomice mă duc acasă, le condimentez și în condimente pe fiecare dintre dumneavoastră vă las să puneți ce doriți dumneavoastră. Eu merg de la sare, piper, boabe de muștar, boabe de coriandru câteodată, steluțe de anason și așa mai departe. Chiar și chimen, chimion am mai pus câteodată pe carne. Îmi place să aromatizez carnea foarte, foarte mult. Când mă duc acasă, ce fac? Iau toate bucățile de carne și le videz. Le videz de ce? Pentru că odată ce sunt vidate, pot să le păstrez pe proaspăt în frigider până la 7-8 zile și nu se alterează, nu se schimbă nici gustul, nici mirosul, nu are contact
cu aerul, ceea ce înseamnă că bacteriologic este foarte, foarte sterilizat și atunci îmi place să le videz, apoi dacă știu că nu le folosesc în săptămâna în curs, le pun în congelator, dar întotdeauna când le pui în congelator sau când le pui în frigider, de obicei uiți ce ai pus. Adică când le pui știi, mă, asta este pentru ramen, asta este pentru specialitate, asta este steak. Așa se vede, dar odată ce le-ai înghețat, parcă nu mai știi ce ai pus. Și atunci recomandarea mea este întotdeauna, scrieți pe o hârtie, puneți hârtia în interiorul pungii, mai vidați încă o dată și astfel niciodată nu sunteți păcăliți de ce este în congelator. Asta este părerea mea. Rețeta noastră, steak din antricot. Pentru steak putem să folosim vrăbioară, antricot, mușchi, capac, putem să folosim chiar și ceafă de mânzat, merge foarte, foarte bine și una dintre preferatele mele este baveta. Astăzi, în schimb, o să facem un steak din antricot. Vă spun sincer, m-au inspirat legumele mai mult decât carnea. Carnea deja o știm, deja o cunoaștem, știm să o preparăm, e de fiecare dată la fel de gustoasă, dar acum parcă a venit așa valul acesta de legume proaspete și m-au inspirat să fac și eu un grătar. Și pentru aceasta o să am ardei tricolor, broccoli, niște sparanghel, niște roșii tricolore și de ce nu și un zucchini. Le punem pe toate pe grătar sau în brasiera noastră sau în tigaie. Vom folosi și cepușoară, chives, vom folosi și roșii deshidratate. Îmi plac foarte mult roșiile deshidratate, este un potențiator maxim de gust și de aromă. Cum se face un steak? Păi în primul rând trebuie să avem o tigaie non-aderentă, după cum bine știm. Încingem tigaia bine. Steakul îl aducem cât se poate de mult la temperatura camerei, adică îl scoatem din punga de vidat, îl lăsăm 10 minute să stea aici, 15 dacă avem timp, să ajungă cât mai mult la temperatura camerei. El a stat la refrigerator, la 4 grade, trebuie să ajungă undeva la 20 de grade, cât avem în încăpere. Odată ce a ajuns la temperatură, tigaia este caldă, încinsă bine, punem niște ulei, am pus steakul pe fiecare parte sau pe fiecare grosime a steakului. Pe fiecare centimetru trebuie să stea undeva între 4 și 5 minute. Noi avem undeva la 2 cm grosime, asta înseamnă că timpul de coacere total al acestui steak este 8 până în 10 minute. 8 minute dacă vă place să fie mai rare sau mai crudă, sau la well done undeva la 10 minute, undeva la mijloc la 9 minute suntem la mediu. Și atunci, ce mai punem în tigaie? După ce am pus steak-ul nostru, recomandarea mea este ca la fiecare un minut jumate să tot învârtim steak-ul nostru, nu lăsăm în tigaie 4 minute și mai întoarcem încă o dată și mai lăsăm iară 4 minute, ci la fiecare un minut jumate, un minut jumate, tot întoarcem steak-ul nostru spre procesul final de gătire. Putem să aruncăm cubulețele noastre de unt, plantele aromatice, și anume cimbrișor și rozmarin, dacă vrem chiar și un cățel doi de usturoi. Rămâneți împreună cu mine să vedeți cât de ușor se face carnea de mânzat bălțata românească. Spuneam că punem un pic de ulei. Odată ce punem ulei în tigaie, vreau să pun și pe brasieră. Brasiera merge și ea. Până se încinge uleiul în tigaie, putem să aruncăm pe brasieră ardeiul. Punem și dovlecelul. Sparanghel. Și broccoli. Mai îmi trebuie niște ulei. Ce fain s-a încins deja. Sare. După cum spuneam, tot întoarcem la câte un minut, un minut jumate. Am aruncat și roșiile noastre. Cimbrișor. Aruncăm și aici niște rozmarin. Niște usturoi. Doamne, ce bine miroase! Și ușor, ușor putem să începem să punem și untul. Reducem un pic din foc în momentul în care punem untul să nu-l ardem.
Excelent! Steak-ul nostru este gata. Lăsăm un pic să se odihnească, preț de câteva minute. După care putem să-l și montăm. Legumele noastre sunt perfecte, nu vrem să le lăsăm mai mult. Îmi place foarte mult să păstrez o textură totuși al dente pentru legume. Avem și sursa noastră de sănătate din farfurie. Iată ce bine arată. Câteva roșii. Numai bine până punem noi legumele, carnea se odihnește. Putem să tăiem, să consumăm fierbinte. Exact ce spuneam la începutul emisiei, carnea preferată a românului, mânzatul, carnea de mânzat, bălțata românească și modul cel mai bun de a mânca această carne în această perioadă a anului sau în sezonul acesta, iată, este, cum spuneam, grătarul. Păi, dar ce bine miroase și ce bine arată. Face foarte mult condimentarea în prealabil a cărnii, o zi înainte, două dacă se poate. Și cam asta este. Nu trebuie să faci nimic mai mult decât să te bucuri. Punem și roșiile deshidratate, care au fost în tigaie. Și câteva cepușoare. Crocante. Ne bucurăm împreună cu familia, ne bucurăm împreună cu cei dragi, cu prietenii noștri de bălțata românească, carnea aceasta de mânzat, premium. Indiferent cum doriți să o faceți, în tigaie, pe brasieră, pe grătare, important este să aveți familia împrejurul dumneavoastră și să fie bălțata românească pe mesele dumneavoastră. Multă voie bună și sănătate vă doresc! Aici închidem agromagazinul de astăzi. Eu sunt Ramona Pandele și vă aștept și data viitoare să descoperim împreună cum facem pomul să înflorească și pământul să rodească. Până atunci, vă doresc să aveți numai bine, sănătate și spor în toate!